Părăsim peninsula Pelion după o perioadă în care ne-am bucurat de dărnicia naturii, locuri frumoase și care te îmbie să te întorci ori de câte ori ai posibilitatea. După câteva zile petrecute aici, ne îndreptăm spre insula Evia, a doua ca mărime după insula Creta, peste 3500 de kilometri pătrați, în care turistul își poate găsi un loc de liniște sau de călătorie. Trasee, orașe și sate, care prin farmecul lor fac ca un sejur în această locație să fie unul de vis. Din ținutul Centaurilor, în insula Paradis a Mediteranei, așa cum este numită Evia. Insula Evia se întinde de la vârful peninsulei Pelion până în sudul coastei Attica, extremitatea sa sudică, aflându-se la o distanță mică de insulele Andros și Cheia, parte din arhipelagul Cicladelor. Evia și-a păstrat farmecul autentic al unei insule grecești de legendă, neîntinat de lanțuri hoteliere, magazine de suveniruri și mase de turiști, atât de frumoasă și totuși atât de necunoscută. Deși a doua, cea mai mare insulă din Grecia, după Creta, insula Evia pare a se ascunde într-un con de umbră pentru turiști. Nu este nici pe departe la fel de cunoscută ca celelalte insule grecești, cu toate că este situată cel mai aproape de Atena și se bucură de peisaje absolut fantastice și plaje superbe, ce deseori sunt colțuri de paradis, fără urme de pași prin nisipul fin. Călătorii care ajung pe meleagurile pitorești ale Eviei se simt atrași de Edipsos, cea mai frumoasă zonă naturală din Grecia, unde izvoarele minerale țâșnesc din stâncile aurii, se varsă în micile piscine formate natural și se pierd în Marea Egee. Aici, peisajele par decupate din cărțile de basme, iar explozia de vegetație mediteraneană întregește un tablou cu iz exotic ce-ți rămâne întipărit în suflet. Are o suprafață de 3580 de kilometri pătrați, iar litoralul, cu însoritele sale plaje de nisip sau pietriș, se întinde pe o lungime de aproximativ 700 de kilometri. Evia este socotită perla Egeei și una dintre cele mai populare și îndrăgite destinații de vacanță, în special pentru localnicii din Atena, capitala Greciei, fiind destul de aproape de insulă și ușor accesibilă. Din punct de vedere geografic, Evia este împărțită în 3 regiuni: Evia de Nord, Evia Centrală și Evia Sudică. Partea de nord deține numeroase plaje aurii răcorite din plin de apele cristaline ale Mării Egee. Partea centrală a insulei este cea mai largă porțiune a ei. Aici se întâlnesc multe grădini de măslini, livezi, de pomi fructiferi, culturi de grâu și podgorii întinse. Totodată, în centrul insulei se găsește cel mai înalt munte al acesteia, muntele Difris, având o înălțime de 1745 de metri. Partea sudică a insulei este o zonă preponderent muntoasă, care ascunde râuri și cascade ce întregesc un peisaj de vis al frumoasei insule Evia. Întreaga insulă este conturată de golfuri mai largi sau mai discrete,
udate de apele curate, albastre și turcoază ale Egeei, golful care apar și dispar după crestele domoale ale munților, veșnic împăduriți. Potrivit legendelor grecești, eroul Hercule obișnuia ca după fiecare luptă să se scalde în apele calde ale izvoarelor termale din Edipsos, pentru a-și recăpăta forța și sănătatea. Acest colț de pământ sălbatic este astăzi una dintre cele mai cunoscute stațiuni balneare ale Greciei, pe care nu ai cum să o ratezi. Știați că termenul spa derivă fie de la orașul omonim din Belgia, una dintre cele mai vechi și mai cunoscute stațiuni balneare din Europa, fie de la inițialele expresiei latinești Sanitas per aqua, sănătate prin apă. Îl puteți întâlni și sub denumirea de Lutra Edipsu, adică băile Edipsu sau Edipsos, acest oraș. Este cea mai mare stațiune de băi termale din Evia și se pare că din întreaga Grecie. 80 din cele 752 de izvoare termale ale țării se află aici. Proprietățile curative ale izvoarelor termale din Edipsu au fost cunoscute încă din antichitate și mai mult din vremurile mitice. Legenda spune, după cum aminteam, că Hercule ar fi revenit în acest loc după fiecare din cele 12 munci ale sale pentru a se reface după lupte și a-și întreține starea de sănătate. Zeița Atena, protectoarea sa, i-ar fi cerut fratelui ei, Hephaistos, să aducă la suprafață ape calde, învigorante și, așa, ar fi luat naștere acestei izvoare. Se mai spune că Hera i-ar fi sfătuit pe Deucalion, fiul lui Prometeu, și pe soția sa, Pira, cei care ulterior aveau să scape cu viață dintr-un potop, fiind avertizați din timp și, construindu-și o barcă, să se scalde în apele din Edipsu pentru a avea copii mulți și sănătoși. Cetatea Edipsos a participat, potrivit lui Homer, la războiul Troiei și a fost o putere maritimă și un oraș înfloritor cu proprie monedă. A fost pomenită în scrierile filozofului Aristotel, care fac referire la râurile subterane care se varsă în mare. Geograful Strabon o menționează la fel și istoricul Plutarh, care descrie viața socială din oraș, efectele curative ale apei și dieta localnicilor bogată în pește. În secolul al XX-lea, stațiunea Lutra Edipsu a fost frecventată de numeroși oameni politici, scriitori, artiști, printre care Anthony Quinn, Sophia Loren, Marcello Mastroianni, Marlon Brando, Winston Churchill, Aristotel, Onassis, Maria Callas, Greta Garbo sau Omar Sharif. Astfel, orașul este la fel ca orice altă localitate grecească. Clădiri, 3-4 etaje, zugrăvite în alb și cu terase generoase pline cu ghivece cu flori. Există o faleză, o promenadă,
care este zona cea mai frumoasă și mai elegantă, mărginită de copaci și nenumărate cafenele, plăcintării și taverne, unde la orice oră, din zi și până noaptea, localnicii stau la taclale, sorbind din frapeuri și sticle mici de apă sau bere. În schimb, surprinzător, foarte puține mini-marketuri și un singur supermarket. Atmosfera generală e relaxantă și plăcută. Nimeni nu se grăbește, nimeni nu se agită. Cu titlul de amuzament, transportul în interiorul orașului este asigurat de un kiki-car. Din partea de sud a orașului, unde izvoarele termale se varsă direct în mare, malul continuă cu plaje ce se întind pe toată lungimea falezei și a localității. Toate acestea sunt înguste și cu pietriș și sunt amenajate din loc în loc cu șezlonguri și umbrele. Multă lume am văzut că folosește scările de lângă diguri pentru a intra în mare. Singura porțiune unde plaja este întreruptă este exact în dreptul portului, de unde pleacă feribotul către continent. În spatele orașului se înalță muntele și multe străzi, inclusiv cea de unde am avut noi cazare, și sunt într-o pantă abruptă. Priveliștele care se deschid de la înălțime către mare sau de pe faleză către munte sunt minunate. Aerul este curat și răcoros. În porțiunea mai plată, dinspre mal, sunt străduțe cu sens unic pe care te descurci cu greu, deoarece indicatoarele de drum interzis sunt mutate de la o zi la alta. Brodată de măslin și de arbori de fistic, Pefki este o alegere inspirată dacă tânjești la o vacanță liniștită pe mal de mare. Chiar dacă în portul său cosmopolit acostează în fiecare zi zeci de vase de croazieră, iahturi și bărci, Pefki și-a păstrat caracterul autentic. Fostul sat de pescari este astăzi cea mai vizitată stațiune din Evia, dar și un bun punct de plecare în croaziere spre insulele Skiathos sau Skopelos. Plaja din Pefki este compusă din prundiș argintiu, întinsă de-a lungul unui golf cu ape cristaline. Dincolo de linia de coastă, vei zări plantațiile de măslin și acoperișurile din țiglă roșie ale caselor albe. Însă punctul forte al regiunii este insula vulcanică Lihadonisia, pe care grecii o consideră Seychelul țării. Drumul până acolo, care durează 30 de minute cu o barcă rapidă, este în sine o destinație pentru că vei constata ce loc minunat este. Pe fundal se văd munții și orașul Kamena Vurla, iar pe mare vei observa că apa este atât de limpede încât poți privi în adâncuri. Case de pescari părăsite, o bisericuță și un far ce se află aici încă din anul 1870. Delfinii și o familie de foci rătăcită în apele Mediteranei fac deliciul acestei scurte croaziere. Focile sunt cam scumpe la vedere, dar ghidul local, Alexandra Leonte, a reușit să le filmeze în timpul altei călătorii. Așadar, multe alte atracții în această drumeție cu vaporașul spre o plajă răcoasă unde, pe lângă o masă de prânz cu specialități grecești, mai înveți și câțiva pași de sirtaki cu capitanul vaporașului. Aici l-am întâlnit și pe viceguvernatorul Greciei Centrale, Ioannis Kontsias, care și-a făcut studiile în România. Bucuros de prezența noastră în acest paradis, domnia sa ne-a declarat: În primul rând, trebuie să știm foarte bine că România și Grecia sunt două țări și două popoare cu foarte bune și tare relații culturale și istorice.
și trebuie să anunțăm că împreună cu ambasadorul României în Grecia și cu domnul ambasador Lucian Fatu și cu domnul Dragoș Sopol, membru Parlamentului României și președinte Asociațiilor Comunităților Elene din România, am început o colaborare la nivelul cultural și turistic. Și trimite din România Filarmonica din Ploiești și avem două evenimente culturale în insula Evia, una în capitala insulei Halkida și unul la Edipsos. O să prezentăm cum Filarmonica din Ploiești poate să prezintă un program cu muzică clasică, de exemplu, Scalcotas din Grecia și Enescu din România și la sfârșit avem o surpriză, Filarmonica din România cântă muzica populară din Grecia Centrală. Asta este baza colaborării Greciei Centrale și României la nivelul promovării produsului turistic și cultural. Mănăstirea Sfântul Ioan Rusu se află în localitatea Procopii, aflată în partea nordică a insulei Evia. Anual, mii de pelerini poposesc lângă moaștele Sfântului Ioan Rusu, îngenunchind și rugându-se Sfântului, mai ales în data de 27 mai, ziua prăznuirii sale. Se spune că Sfântul era venerat atât de greci cât și de turci, armeni, protestanți și musulmani, mulți dintre cinstitorii săi fiind binecuvântați cu minuni, vindecări și ajutor. Moaștele Sfântului au fost aduse în localitatea Procopii în Evia de către creștinii refugiați din Procopionul Grup, regiunea Capadocia, după incidentele ce au cuprins Asia Mică între 1922-1924. În urma războiului greco-turc, schimburile de locuitori, emigrările și mutările au dus la mutarea multor greci din Anatolia în Grecia. Astfel, unii dintre refugiați au întemeiat localitatea Procopii în nordul insulei, aducând moaștele Sfântului, cât și numele localității natale. Pentru mai mulți ani, acestea au stat în Biserica Sfinții Împărați Constantin și Elena din localitatea Noul Procopii. În anul 1951, Sfintele Moaște au fost mutate într-o nouă biserică închinată Sfântului Ioan Rusu, aici fiind întemeiată și o mănăstire. Chipul Sfântului Ioan Rusu este închis la culoare, însă neputrezit și frumos mirositor, acesta fiind acoperit cu o mască din aur. În călătoria noastră spre Atena, ajungem și în capitala insulei Evia, cosmopolită și foarte agitată, care este un punct de atracție pentru grecii care locuiesc în partea continentală și vin adesea în oraș pentru a se relaxa sau pentru a lua masa în port. Halkida găzduiește cel mai lung pod suspendat din Europa, podul Nou Halkis, fiind o zonă foarte fotografiată datorită unui eveniment natural produs între flux și reflux, când se formează așa numitul val în picioare, pe care, dacă ai ocazia să-l surprinzi, vei rămâne plăcut impresionat. Combinația foarte atractivă dintre munte și mare face din Evia locul extrem de plăcut în care te poți bucura, fie de o vacanță leneșă, relaxantă, tolănit la soare pe o plajă aurie, scăldată de apele limpezi ale mării, sau poți pleca în drumeții montane, vizitând sate tradiționale, vechi, pierdute undeva pe munte, într-o filă de istorie de mult trăită. Aerul sărat al mării, într-un tandem perfect cu aerul mai răcoros al muntelui, cu aromele sale de pini, este extrem de benefic pentru sănătate și împreună cu toate celelalte daruri naturale ale acestei insule, te fac să nu-ți mai dorești să pleci din aceste locuri binecuvântate.
Evia este locul ideal și pentru iubitorii de istorie și credință. Pe insulă există monumente istorice, biserici foarte vechi și mai noi, dar și muzee, în orașele mai importante cum sunt Halkida, Isteia, Edipsos. Evia de Nord este încărcată de istorie și urme ale marilor civilizații. Aici au fost făcute importante descoperiri arheologice. Orașe precum Edipsos, Isteia, Limni, Artemisio și altele au jucat un rol important în istoria elenismului. Totodată, Evia de Nord a fost un punct strategic în Marea Mediterană. În această zonă a insulei s-a dat bătălia de la Artemiso în anul 480 înainte de Hristos. De asemenea, Evia este locul în care se păstrează cu sfințenie tradiția și obiceiurile pământului, dar în același timp își trăiește prezentul, privind optimistă spre viitor, nealtărându-și cu nimic trecutul.